Îl invităm pe domnul profesor universitar Mircea Țicleanu, care un subiect foarte interesant și exotic, dacă îmi permite să numesc așa, patria europeană a primelor 7 avataruri ale lui Vishnu. Să intrăm... Cum fac indienii? Namaste. Kama Sutra. În primul rând, o corecție. Nu sunt profesor universitar, trebuia numai doctor să apar acolo. N-am predat, dar cel pe unul am echivalență. Nu-i nevoie. Ajutați-mă, da. Da. Îmi pare rău, pe de altă parte, că trebuia să fac prezentarea cu PowerPoint și nu avem ocazia. Și atunci, pe scurt, am înțeles în maximum 7 minute să încheiem. Până de curând am avut o singură legătură cu avatarele lui Vishnu în spațiul nostru și anume plecasem de la ideea că numele Valahilor și Avalahie vine de la Varaha, care este al 3-lea avatar al lui Vishnu și care însemna mistreț. Ulterior, de un an și ceva, s-a mai făcut o legătură foarte importantă între al 7-lea avatar al lui Vishnu, care este Rama, și spațiul românesc, respectiv legătura dintre cetatea de scaun a acestui rege mitic și localitatea Aiuda din Transilvania. În ideea că Ayodha din Ramayana reprezintă de fapt Ayudul nostru. De aici am plecat cu o lucrare care s-a numit Geografia reală respectiv europeană a Ramayanei, care s-a publicat întâi în 4 numere din origine în anul 2021, apoi s-a publicat la Stuttgart în revista Artemis și a fost prezentat un poster la Florența la sfârșitul anului trecut. Am mai avut o realizare de seamă pe această temă și anume descifrarea reală a semnificației așa zisului zodiac al lui Buddha, care stă la baza zodiacului chinezesc și care de fapt nu reprezintă decât o trecere în revistă, probabil păstrată istorică, a ordinii domesticirii animalelor. Nu are altă semnificație și se poate dovedi, iar întinderea temporală a acestei acțiuni se pare că este de circa 40.000 de ani. Privitor la avatarul lui Vishnu, putem să delimităm spațiul în care se desfășoară, anume de la primul avatar care este legat de momentul potopului cel mare, deci acum 11.500 de ani, și până în zilele noastre, pentru că ultimul avatar al lui Vishnu, Kalki, încă nu a sosit, sau este din timpurile noastre. Privitor la aceste avatare, e foarte important că primul avatar, care este peștele, Matsyan la ei în sanscrită, se leagă foarte bine de spațiul panonic, și anume ținutul în care Manu, care este implicat în povestea asta, era rege în regatul Dravida. Ori Dravida este legată de zona Dravei noastre de astăzi, din panonic. Muntele pe care se salvează acest Manu este în Ramayana este Malaya și acest munte este muntele Malian din Serbia de azi. Apoi Manu, ca nume, este cel mai bine legat de spațiul românesc. Al doilea avatar, care este broasca testoasă, ne duce la numele Mandara, care este de fapt mândra noastră. Trecem peste Varaha, care Varaha se leagă foarte bine cu mitosul românesc și care clar la început a desemnat spațiul munților Apuseni. Următorul avatar, care este omul leu, Narasimha, iarăși prin faptul că vorbim de leu, care nu prea este comun în Asia, mergem toți spre spațiile noastre. Avatarul numărul 5, Vamana, un pitic năzdrăvan, se leagă foarte bine, citind Ramayana, de orașul Shid din Serbia, care este plasat cam în colțul de nord-vest al Serbiei. Următorul avatar, Parasurama, este legat de acțiunile lui Rama și nu poate fi localizat decât tot în zona munților Apuseni, de unde era originară Sita, soția lui Rama, în toată povestea. Ajungem la Rama, care, plecând de la poziția Ayodhei în zona Ayudului de astăzi, ne
arată o legătură extraordinar de strânsă între toponime din Ramayana și spațiul mai ales panonic. Și acolo găsim așa, Timișul se numea Tamasa pe vremea respectivă, locul de exil al lui Rama a fost undeva la o vârșea unui râu care se numea Maliavate și care este Mlava, afluent al Dunării, direct al Dunării. Apoi un loc de exil care era Panchavat, este Panciova noastră de astăzi, din apropiere de Belgrad. Munții Vindhia, în care ajung ei la un moment dat pe post de războinici, reprezintă munții Pindă de astăzi. Și mai avem legături foarte strânse, de exemplu un rege care îl ajută pe Rama, care se numea Vali, este astăzi legat strict de orașul Valjevo din Serbia. Și iarăși o legătură foarte bună, războiul pe care îl duce Rama ca să o recupereze pe Sita, atacând cetatea Lanka, se duce de fapt în nordul Greciei, în Peloponez, și celebra cetate atacată de oastea lui Rama este Patrasul de astăzi. Privitor la următoarele avatare, putem spune foarte clar, și care sunt Krishna și Buddha, că ele nu au nicio legătură cu spațiul carpato-panonic. Tot ce este privitor la aceste avatare este strict legat de India, iar Buddha aproape că poate fi considerat fără nicio greșeală personaj istoric. Faptele Ramayanei sunt cam din anul 1600 înainte de era noastră, deci ca timp. Venim înapoi cu timpul lui Buddha, avem datele de naștere aproximative și ajungem în zilele noastre și așteptăm să apară avatarul numărul 10, care este Kalki. Suplimentar, numai o secundă, suplimentar mai avem și o formulă de supracitare. Se pare că cei care au ordonat aceste avatare principale ale lui Rama au avut grijă ca prima consoană, prima literă, respectiv consoanele, să dea o formulă suplimentară și asta conduce la un regat care se numește Vanava. Și Vanava este Panonia din zilele noastre, care se leagă cu regatul zeilor Van din mitologia scandinavă. Cam astea sunt legăturile. Vă mulțumim.